Acum echipa de șoc cu șoricelul pe bară. Așa. Hai, filmează până îl pune. Nu, nimica, că asta e tatea. Na, filmează aici. Filmează, ține! Să filmez eu, nu știam ce zici. Era bun un întrerupător, m-am dus la Chineș. Da. Și el din ăla 1-0. Păi dacă am scăpat de bateria jos aici, da? Mergi la Chineș? Nu. Gata. Vino cu acul. Tira, băia! Lasă-mă că ne-am apropiat mult. Tira, băia! Asta că îl filmează, băia. Doamne, pune. Ia ține-o pic de ăsta. Gata. Hai da. N-are nimic, să nu văd și eu. Gata. Hai. Dă-i drumul, în momentul adevărului. Ia stai așa. Hai, trebuie să dai un pic de jos. Tira, băia! Da, da. Acum nu. Băgăm o... Unde ăsta de carton? Să vedem. Te dau drumul. Auzi? Dă-i drumul. Nu, ăsta nu trebuie să-l duc un pic mai așa. Cred că asta, nu, vezi că e strâns. Stai așa. La deja aici. Du-se, bec. Ia vezi cum. Nu lasă. Hai, bă, că stă. Gata. Le dau strict. Oricum, după aia ne coborâm. Vrei să vedem cum e. Ține de... Tembo mucea cu asta, auzi? Ah, trebuie să-l tragi ăsta mai suie. Stai un pic să vedem. Dacă-l dea în degeaba, sau îl prinde mai acolo. Îi trebuie lăsat mai jos că cu o fir, că cam stă într-o parte. Cristi, așa nu stă ăsta. Ține de el. Ține de el. Ține de parică. Ține de suport. Ține de suport să nu ia la vale. Nu-l duce. Ce? Nu-l duce. Ce? Să învârte aici, ani. A, păi strânge tare, mai tare, dragul. Îl duce, mă, ce ai? Nu duce, dar de să învârte în ăsta. Gata, ați început să iei untura din ea deja. Cum e pus la temperatura asta? Trebuie să... Ce? Să-l punem după aia când venim pune jos. Îl coborăm mai jos, dar să mai dai Lasă-mă dupe. de la pedalierul. Ia. Da? Să pun prematură complet. Da? Da? E bine. Lasă-mă, nu te mai mișnie.